ziua, domnule inginer! Numele meu este Brânzea Adriana Mirela și sunt student în cadrul facultății USAMV din București. Eu împreună cu alți colegi de-ai mei am hotărât să facem un proiect la marketing și în cadrul acestui proiect noi promovăm un produs realizat de crama unde lucrați dumneavoastră. În calitate de reprezentant al societății Cramei Rovid, ne puteți povesti câte puțin despre istoria acestei crame? Bună ziua, mă numesc Vasile Gabriel, sunt inginer tehnolog la STC Lovite Sa Valea Călugărească. Crama a fost înființată în 1991 prin preluarea patrimoniului fostei întreprinderi agricole de stat Valea Călugărească, fostul IASEV Valea Călugărească. După privatizare a suferit anumite modernizări pe partea de utilaje, pe partea de vinificație, de stocare a vinurilor în cisternă. Ce sentiment v-a încercat în momentul în care ați aflat că veți fi inginerul cramei? Orice început de drum presupune acceptarea unor provocări. La noi provocarea este în fiecare an, în timpul campaniei, de a face vinuri cât mai bune calitativ. Ce sfat ne puteți da ca să ne îndrume pe viitor, ca noi, viitori manageri sau viitori ingineri? Este o inițiativă lăudabilă pentru promovarea vinurilor românești prin ajutorul dumneavoastră în cadrul acestui proiect. Ne puteți povesti câte ceva despre procesul de producție al vinului? Da, cu această ocazie puteți să vedeți și utilajele care ne ajută la obținerea unui vin de calitate. Dacă doriți, puteți să intrăm înăuntru în cramă. Strugurii sunt culeși, sunt transportați la cramă fie în bene, fie în lăzi. Nu știu dacă se poate mai intra în cântare, acolo se face recepția cantitativă și calitativă. Recepția cantitativă se face prin cântărire, recepția calitativă se determină conținutul de zahăr din struguri și starea de sănătate a acestora. După aceea, strugurii sunt răspundați în bucărul de recepție, cu ajutorul unui șnechin. Strugurii sunt transportați către un descertinător, zdrobitor, de acolo cu ajutorul unei pompe cu șurub. Mușteala este transportată în cisterna de fermentare. În cisterna de fermentare se însănățează cu drogi selecționate pentru a avea o fermentație alcoolică controlată. După terminarea fermentației alcoolice, vinul ravac se separă gravitațional de partea vegetală, sămânță, pieliță, rest de ciorchin în caz de rămâne, dar cel mai fericit caz ar fi să nu avem nicio parte din ciorchine rămasă în acest amestec. Avem o muncă de recepție, în față avem desciorchinătorul și zdrobitorul la subsol și pompa cu șurub pentru muștială. Avem traseele pentru muștială de la pompă, care ajunge la fiecare presă. În presă, mușteala intră pe grad de umplere și după ce s-a umplut presa, aici își face programul singur. Vă mulțumim foarte mult pentru colaborare, vă suntem recunoscători, atât eu cât și colegii mei. Vă mulțumesc și eu.